Mergem pe calea Incașa. Transformarea a fost completă. Mi-am ars ieri scalpul. Mamă, dar ce sentimente aici, nu? Incașii știau câteodată lucruri pe care noi le-am uitat. Hacemos los teñidos. La detergente no contaminan el medio ambiente. Au numai tărtăcuții din astea împuțite. Deshidratați. Ne-am transformat în peruani. Bine ați venit la Valea Sacră. Bună dimineața din Ollantaytambo. Astăzi un vlog nou. Un vlog tot despre Valea Sacră. Și asta e priveliștea de la cazarea noastră. Doamne, ce frumos e! Acum mergem la micul dejun. Vamos, vamos! Mi-am luat și electroliții cu mine, că nu se mai poate. Am nasul foarte uscat și am citit că e de la deshidratare. Uitați-vă și voi ce curte frumos avem. Vai, cum să văd munții, mamă! Astăzi sunt foarte spectaculoși. Astăzi avem un super mic dejun aici, văd. Peste tot este ceai de coca. Și îmi place că au și men. Si, fried eggs, si. Deci avem un mic dejun super. O masă mare cu de toate. Așa au ei în Peru, un mic dejun foarte similar cu al nostru și foarte bun. Aici mi-am luat niște iaurt cu piersic, îmi place foarte mult. Acolo și-a luat Andrei fructele. Mi-a făcut ouă prăjite. Eu mi-am luat să încerc pentru prima oară bananas platas. Am citit despre ele un pic, am auzit un pic despre ele, dar nu știu cum sunt. Și cam asta e. Să te afli în satul care încă este locuit continuu. Unul dintre puținele, de altfel, de strămoșii incașilor. Aici încă se vorbește limba Quechua. E frică tare de oameni. Sunt foarte reținute. Eu mă așteptam să dorească un pic de mângâiere, dar nu e cazul. Nu vom petrece astăzi toată ziua în Ollantaytambo, dar dimineața cu siguranță da. Aceasta este piața principală. Multe mirosuri, multă agitație, viață. Este un oraș foarte viu. Acest oraș este foarte deosebit față de celelalte prin faptul că a fost populația Inca, urmașii lor, au trăit continuu aici. A fost foarte greu de cucerit și asta o să vorbim mai multe în momentele următoare de către conquistadorii spanioli, dar este unul dintre cele mai bine întreținute orașe și care aduc cel mai mult aerul incaș în actualitatea anului 2026. Mulți dintre localnici chiar vorbesc limba Quechua. Ei folosesc foarte mult tuk-tukurile și acestea sunt tuk-tukurile. Nu există Uber. Și peisajul este incredibil. Buenos dias! Buenos dias! Nu degeaba cetățile incașe sunt localizate atât de înalt, la așa de mare înălțime. Imaginați-vă că genul acesta de fortărețe, pe lângă faptul că îi proteja împotriva dușmanilor, le oferea și un avantaj strategic în caz de luptă, așa cum a fost vorba. Și așa cum a fost cazul în cadrul unei mari bătălii cu conquistadorii spanioli, despre care vom vorbi imediat. Ce oraș liniștit! Extrem, extrem de liniștit. Și foarte frumos. Acum, cel puțin, pe perioada dimineții, și este o zi de joi. Port astăzi râul de la doamna care îl croșeta în pisac. No, gracias, no. Și m-am umplut de SPF, dar o să văd eu ce bluză îmi găsesc să-mi cumpăr, nu de aici, probabil că din următorul sat unde o să mergem. Ollantaytambo, mă scuzați, rumeg niște frunze de coca. Când am ajuns aici, am respirat cam greu și tind să cred că este de la faptul că am mâncat pizza ieri.
Așa, deci avem două instrucțiuni de utilizare, de mâncare. 1. Să mâncăm cu sosul acesta de maioneză și usturoi. Și a doua, să punem sare. Până acum am mâncat foarte puțin. Gen doar supiți și chestii light. Și a mers bine, dar aparent pizza nu merge bine cu aclimatizarea. Doamne, ce copaci frumoși! De ce noi n-avem din ăștia așa cu clopoței? Poate avem și nu știu eu. Perdona! Doamne, voi știți câte persoane am văzut, mai ales femei îmbrăcate în portul tradițional, incașe, uite, urmașii incașilor, care sunt mândri de tradiția lor. Fix ce vorbeam, da. Ăsta mânca coca, uite. Are aici, vezi? Da. Biluța. Este mult mai frumos decât am văzut pe internet vreodată. Este mult mai frumos decât orice videoclip. Fii atentă, fiecare bancă are... Ce tare! Vezi? Da, Și banca da. aia de acolo și băncea aia de acolo, știi? Sunt mândri de cultura lor. Foarte frumos. Stânga pe ea și dreapta pe ea. Doamne, ce oraș! Doamne, ce oraș! Partea frumoasă la acest sat Incaș este faptul că este atât de autentic prezervat, este aproape identic cu modul în care arătau satele incașe. Dacă celelalte reprezintă reconstituiri, Ollantaytambo este reprezentarea autentică a unui sat incaș. Inclusiv sistemul acesta de apă era prezent în viața incașilor, pentru că ei considerau că apa este un element sfânt, sacru, care se îmbină cu cerul, cu astralul. Și o să vă zic imediat cum au folosit apa într-un mod atât de ingenios, încât parcă mi-amintesc de Ștefan cel Mare. Dar ceea ce nu se vede în imagini este sentimentul pe care l-ai când ești aici. Oamenii fiind atât de buni, de exemplu pentru mine, de când am ajuns în Valea Sacră, este prima oară când am avut curaj sau m-am simțit suficient de în siguranță încât să scot trepiedul și să fac vloguri ca lumea, să vorbesc, să mă simt confortabil să fiu filmată, pentru că îmi era teamă să nu ne fie furat telefonul. Dar aici este așa un farmec, să asculti susurul apei, dar știți cât de multe canale sunt și să te gândești că toate datează de pe vremea incașilor, pentru că atât erau de șmecheri frații ăștia ai noștri. Mergem la cetate, avem aproximativ o oră jumătate până vine Renzo, șoferul, să ne preia și să mergem mai departe. Cetatea este extrem de impunătoare și superbă și vizibilă din aproape orice colț al sătucului. Wow. Toate suvenirurile din Peru sunt așa de colorate, textile majoritatea. Asta este cetatea. Mamă, dar vindea mașini aici incredibil de multe. Nu, deci peisajul de astăzi este absolut dramatic, cu soare, cu nori, este spectaculos, superb, este puțin spus. Pentru cine nu a văzut vlogul precedent de la Valea Sacră, am cumpărat un bilet turistic care include intrarea la foarte multe atracții turistice din zonă, din Valea Sacră. Am cumpărat pe 2 zile bilet general, intrare la toate obiectivele turistice din Valea Sacră, inclusiv acesta.
și a costat 130 de soles de persoană, adică s-ar traduce în 150 de lei pe 2 zile. Am putut să plătim și cu cardul, deși în această țară, cu adevărat, the cash is the king, își doresc foarte mult să le plătești cât mai mult posibil în cash și dacă vei plăti cu cardul, vei avea mereu un comision de 5% adăugat la toate plățile. Chiar mereu, dar foarte des. Foarte rar s-a întâmplat să nu plătim acei 5%. Foarte La câteva restaurante doar. Cred că mai de așa, mai de... Și Ollantaytambo este oprirea numărul 6 dintre atracțiile turistice pe care noi am dorit să le vizităm. Am făcut ieri și vom face și astăzi itinerarii cum le-am gândit noi. Am făcut itinerariile ca să fie fezabile, să ne și bucurăm. Așa că prima oprire, pentru că tot am fost cazați în Ollantaytambo, este chiar parcul arheologic de la Ollantaytambo. Este un loc magic. Nu este necesar să vă spun mai multe, dar referitor la aspectul său, dar referitor la istoria sa, ar fi câteva amănunte interesante de menționat. Imaginați-vă că acest loc a fost cel mai greu de cucerit de către conquistadorii spanioli. Spaniolii au fost învinși de către incași în acest loc, la această cetate, și ei au folosit un element strategic exact cum a folosit și Ștefan cel Mare în bătălia de la Podul Înalt, atunci când a câștigat Muntegea de la Vaslui. Trebuie să vă zic și povestea asta și paralela asta, pentru că eu la asta m-am gândit. Atunci când a folosit elementul natural, respectiv ceața, pentru a nimici turcii, așa cum știm noi povestea, așa și incașii au decis să folosească și să redirecționeze canalele de apă pe care ei le aveau de sus, de pe munte, în vale. Atunci când au venit conquistadorii spanioli, erau cu caii. Caii erau obișnuiți să aibă câmp deschis, să aibă pământ, practic, și au inundat valea pe baza canalelor pe care ei le aveau și le-au redirecționat de sus, de pe munte. Nu-i foarte șmecher, mi s-a părut impresionant. Pe lângă asta, după ce au inundat valea, atunci au câștigat, pentru că au și putut să aibă o poziție strategică. Ei de sus trăgeau foarte bine, vă dați seama, aveau vizibilitate perfectă și după ce i-au inundat, au început să-i nimicească cu arcuri, aveau o țintă extraordinară și așa au câștigat împotriva spaniolilor. Povestea tristă este că, mă rog, spaniolii s-au întors, au dominat și au câștigat până la urmă acest război cu incașii, dar Ollantaytambo și-a arătat spiritul de luptător și de popor puternic și asta simt și aici, în continuare, în realitatea anului 2026. Gândiți-vă ce impresionant este că dintre toate orașele în care am fost, dintre toate satele în care am fost, oamenii de aici în continuare își poartă portul lor tradițional de pe timpuri, portul incaș. Satul lor a fost atât de... au pus așa o mare rezistență la schimbarea spaniolă, încât este cel mai bine, aproape cel mai bine conservat sat, sau printre cele mai bine conservate sate din America Latină. Este ca și cum am avea în prezent realitatea din secolul XV. Și pe versantul opus este Picantui sau ceva de genul și este o cetate strategică unde își depozitau cartofii, grânele, de ce la înălțime, pentru că era foarte greu accesibilă. De asemenea, erau condițiile propice pentru că era frig și rezista mult și mai și ajutau versantul să rămână în picioare, să nu erodeze, să nu plece la vale. Este uluitor și hai să mergem să ne avântăm pe aceste trepte. Andrei, ce zici? Mergem pe trepte? Pe toate alea, nu? Pe toate alea. Haideți să mergem. Și de aici începe gâfâia la mare. Wish us luck! Oh my god! Wow! Am ajuns aici, am urcat 3 sferturi din Sid. Eu nici nu prea văd ce filmez, dar am încredere că tot e frumos. Una dintre provocările acestei regiuni, vorbesc aici despre Valea Sacră, pentru că n-am avut această surpriză în Cusco, este cât de cald este ziua, la modul mi-am făcut o mare arsură aici, la braț, foarte mare, de la 20 ceva de grade, mi-am ars scalpul ieri, când am făcut turul. Seara este foarte frig, dar este un frig rece, sec, simți ca și cum ai avea tot corpul cum îți fură apa din tine și sunt doar 3 grade noaptea, adică mereu fluctuează între 22 de grade ziua, așa este în luna mai. Chiar și 25. Chiar și 25 și până la 2-3 grade noaptea.
Diferența este foarte mare și pe lângă asta ai corpul tu deja supus la foarte multe provocări. Pentru că tu nu ai fost obișnuit să trăiești ca puii ăștia de lamă și alpaca pe aici. Apropo, știți că pluralul la alpaca este alpacale? Am căutat ieri pe Dex. Dar nu o să folosim așa. Este o foarte mare provocare să te afli aici, așa că trebuie să aveți haine potrivite și să fie mai groase, mai subțiri, să aveți și electroliți la voi. Nu pot să vă spun cât este de important să fii hidratat aici. Și o altă chestie bizară la care nu m-am așteptat și pe care n-am văzut-o nicăieri menționată pe internet, ți se usucă nasul, dar ți se usucă într-un asemenea mod încât ai firicele de sânge când îți sufle nasul. E foarte neplăcut și îl ai foarte uscat și abia poți să respiri și oricum challenge-ul aici, provocarea cea mai mare este să respiri. Hai! Am ajuns în vârf de munte și am găsit ceva așa interesant. Știți cum? Îmi rulează în cap piesa aia cu I did it all. Oh. Numai că n-am voce să vă cânt. Lasă că ați scăpat. Mamă, ce sus e! Mor! Eu chiar am făcut asta, Memo. Am făcut asta. Ia să vedem cum se vede. Oh my god. Oh my god. Ia uite, uitați. Unde stă cățelul? Fix aici. Fix aici stă sufletelul. Wow. Wow. Mamă, dar ce sentimente aici, nu? Wow, ce tare e! Jur! Un lucru foarte interesant de menționat este faptul că aceste terase erau un experiment în plan larg. Voiam să zic că neprubetă, dar mi-am dat seama că nu e potrivit pentru incași. Pentru că aceștia, mă rog, vedeți ce voi, trăiau printre munți, vă dați seama că nu era un mediu tocmai propice agriculturii, dar ei l-au transformat și au creat unul să fie potrivit agriculturii și nu s-au oprit aici. Au decis să experimenteze și fiecare etaj reprezenta și putea să fie setat astfel încât să fie un alt microclimat. Adică distanțele pe care voi le vedeți între aceste etaje nu sunt aleatorii. Pentru incași, acestea au fost gândite special pentru a putea fi amenajate pentru un anumit tip de produs. Cel mai impresionant experiment și cel mai impresionant loc este la Morai, acolo unde vom merge și noi astăzi. Acolo vom vedea cel mai clar microclimatele și cum au gândit incașii acest spațiu propice agriculturii, dar nu numai. Erau și foarte bune pentru a ține solul, să nu aibă necări de teren. Nu m-am așteptat să urcăm până în vârf. Acesta este templul soarelui. Ceea ce vedeți sunt 6 monoliți uriași de piatră. Dar această piatră nu este specifică pentru acest versant. După cercetări s-a descoperit că această piatră a fost adusă tocmai din zona Urubamba, adică la foarte mare depărtare de acest loc. Și vine întrebarea, cum au putut incașii să aducă aici aceste pietre, fără să aibă echipamente avansate și fără să fie foarte tehnologizați, au putut să aducă monoliți, 6 monoliți de piatră roz, de la un munte la altul. Și atunci când au fost întrebați strănepoții lor incași, au zis, incașii știau câteodată lucruri pe care noi le-am uitat. Mă bucur foarte mult că am urcat până aici. A fost cu adevărat extrem, extrem de spectaculos să urcăm atât de sus. Și mă bucur mult că a propus Andrei să facem asta. Am cucerit o Ollantaytambo! Am reușit să urcăm. Sunt foarte mândră de mine. Nu că mândră. Îmi crapă inima de mine, de mândrie. Și de tine. M-am urcat până în sus acolo. Doamne, neam din neamul meu. Pe unde ieșim, frate? Hai, în față și la stânga. Abia aștept să mergem să bem apă. Mai e o plăcere să fii turist aici. Te simți bine primit, decorul este superb. Chiar îmi place. Vedem și trenul acum.
intrăm la minunatele Maras. Here we are. Deci am cumpărat de aici ciocolată cu sare, are de Maras, ciocolată neagră, are și cu coca, cu cafea, cu mango, cu quinoa, are și cu lucuma, cu căpșuni, cu lapte, are o grămadă de arome și vreau să vă zic că am încercat de asemenea sarea Maras, cea afumată, mi-a plăcut cel mai mult, este top, deci este extraordinară. Drumul până aici este foarte dur, a fost foarte dificil pentru el să ajungă până aici. Doamne, ce impresionant este să ajungi aici! Sunt peste 4000 de bazine de sare și diversele culori sunt naturale, fie alb, rozaliu, maro, în funcție de cât au fost de lucrate, secate. E un proces total natural. Nu are omul nicio intervenție în acest sens, dar foarte interesant, ceva ce chiar am ținut minte legat de aceste mine de sare în aer liber printre munții Anzi este faptul că acestea, având o istorie atât de veche, 2000 de ani, sunt gestionate de pe timpuri de familiile locale și această tradiție s-a păstrat și s-a transmis din generație în generație și inclusiv acum familiile locale din Maras au atribuite câteva sloturi, să zic, câteva bazine de sare pe care să le lucreze și sunt ale lor. Bineînțeles, să-și mai iau contractori, depinde de cât de bogați sau nu sunt. De asemenea, munca la aceste saline în aer liber, la aceste mine de sare, este una foarte grea. Ăsta este un dezavantaj pe care lumea Instagramului și a imaginilor estetice nu poate să-l surprindă. Este faptul că e foarte greu să lucrezi aici. Noi acum, de exemplu, doar în luna mai, care este o lună shoulder, deci suntem cum ar veni mai la noi, înainte de vară, înainte să fie iunie, iulie, august, care atunci se zice că este vara, că este super uscat, e super cald. Este atât de fierbinte și este atât de mare efortul fizic pentru oameni să lucreze în aceste bazine de sare, să extragă sarea, să o curețe. Să știți că Andreea acum stă pe vine în soare torid ca să facă aceste cadre și eu stau fără șapcă, deși mi-am ars ieri scalpul. Intrarea aici nu este inclusă în biletul turistic și trebuie să aveți cash la voi. Costă 20 de pesos de persoană, deci aproximativ 30 de lei. Nu e un preț mare, merită, dar pe baza acestor eforturi repetate din partea localnicilor a rezultat un produs extraordinar. A rezultat sarea de Maras, care este exportată acum la nivel internațional. Se luptă țările, se luptă bucătarii pentru a avea acest element, acel quelcășoz în preparatele lor și tocmai de aceea am luat și eu niște sare afumată și niște ciocolată cu sare pe care am mâncat-o pe bancă. Este un loc mirific și peisajele până ajunge aici sunt extraordinare. Ceea ce mi-ar fi plăcut mai mult să știu este cât de mare e diferența de vreme, cât de cald este ziua. Nu am putut să anticipez, asta e șapca lui Andrei, nu am putut să anticipez cât este de cald, pur și simplu îmi țin ochelarii de soare peste ochelarii mei de vedere, pentru că altfel, la ce pietre și trepte sunt pe aici, cu siguranță aș spune să veniți pregătiți aici. Și de cald, și de frig, și să aveți haine să vă acoperiți și să aveți mulse pe fel la voi, pentru că soarele este agresiv, puternic și chiar îl resimți altfel când ești la peste 3000 de metri altitudine. Foarte mișto aici. Foarte mișto. Andrei sta să se gândească cum funcționează locul ăsta. Eu mă gândeam la cadre și cum să-l surprind. Și Andrei, s-a gândit la mecanica și ingineria din spate. Și ți-am explicat. Mergem înapoi la mașină. Am ajuns la cel mai mare experiment agrar al incașilor. Bine ați venit la Morai! Istețimea incașilor nu se limita doar la a construi fortărețe uriașe în vârf de munte. Ei erau și foarte iscusiți în ale agriculturii. S-au gândit ei și și-au dat seama că dacă realizează genul acesta de terase, în primul rând că se vor proteja pe sine de alunecările potențiale de teren, pentru că suntem într-o zonă periculoasă și sunt foarte multe cutremure în zonă, dar de asemenea la Morai a avut loc cel mai mare și mai amplu experiment agrar, în ideea în care fiecare terasă pe care voi o vedeți în zare conține un alt microclimat
potrivit pentru alt tip de plantă. Pot să fie din aceeași familie, pot să fie diverse tipuri de cartofi sau de porumb. Dar ei și-au dat seama că dacă o să construiască pe trepte, pe nivele, pot să construiască și să aibă în cadrul aceleiași plantații, să zicem, doar dacă este dispusă pe trepte, mai multe soiuri de legume, tot ceea ce voiau ei să-și cultive. Și diferența magnifică, extraordinară, ingineria din spate mi se pare incredibilă, între punctul cel mai de jos, epicentrul sitului arheologic de la Morai și terasa cea mai înaltă, este o diferență de temperatură care poate să ajungă până la 15 grade, deși este relativ aproape unul de celălalt. Dovada că popoarele și civilizațiile trecute, uitate, cum era și Egiptul antic. Am avut norocul să vizităm Egiptul chiar în ianuarie anul acesta și am văzut tehnica extraordinară pe care o aveau, cum au descoperit culorile, toate mecanismele pe care le-au avut, inclusiv cu piramidele și cu mormintele și tot ceea ce au construit. De fapt, cred că arată că noi câteodată poate tindem să subestimăm popoarele din trecut și popoarele antice și nu ne dăm seama că ei aveau niște cunoștințe la care noi nu am avut niciodată acces și probabil nici nu vom avea, care ajungeau să se transforme într-un experiment agrar în mijlocul munților Anzi, care să ducă la 15-20 de microclimate într-un singur loc. Haideți să vedem mai de aproape. Începem traseul de aici. Deci vreau să vă spun că este UV8. Este atât de cald, dacă îți dai jos bluza de pe tine, te părjolește soarele, te face șnițel. Dar este așa de spectaculos să vezi altă perspectivă. În primul rând că sunt foarte mari terasele. Sunt uriașe. Și avem de urcat, de făcut un traseu circular până acolo, așa. Plecat. Da. Este challenging, provocator, ca să nu-mi iau hate de la... Ca să nu-ți iei ură. Ca să nu-mi iau ură. Nici nu mi-am dat seama, mor. De la vreme, de la căldură, este chiar foarte aprigă și călduroasă. Băi, și noaptea, băi, un frig îți dărdăi. E foarte impresionant aici. Foarte, foarte. Stăm la umbră, ne pregătim de a doua jumătate a traseului și vreau să vă zic că Andrei a remarcat un lucru absolut fascinant. Între terase găsim trepte micuți, mă, pentru micii incași, mă, să meargă ei, să urci de la nivel la nivel. Mi-ar fi plăcut să merg acolo în centru, să văd cum se simte. Am înțeles că e o energie fantastică. Se simte pe ideea asta de anfiteatru și am făcut și un mic experiment. Am țipat un pic și a revenit ecoul la mine, ceea ce a fost interesant. Punctul acum unde noi trebuie să ajungem este acesta și după aia acolo. Doamnește! Și pe aici începe urcarea. Suntem la 50% capacitate pe baza aerului, foarte uscat. Știu că pare că e plâns, dar nu e. E pur și simplu informarea, pentru că eu n-am știut să-mi iau și eu un umectant nazal. Dar mă duc eu la doamnele astea pe aici, caut un vraci și zic, tanti, dă-și mie ceva să-mi hidratez nasul. Cum era desenul ăla cu Cusco? Ce frumos se vede încolo. Mai bine îți fac eu video ție. Hai să vă arăt cum se vede la Andrei în spate. Mamă, ce fain se vede. Ador. Deshidratați și însetați. Mă iubește femeile și e moarte după mine. Uite fluturașul, mariposa. Peisajul cu care mergi la baie aici. Nu naturală, baie naturală. Chiar am mers la baie. Da, la Cincero urcăm până la 3700 de metri. Deja vedem munții mai de la egal, așa. Wow! Cui? Cui? ¿Quieren que la explicación en español e inglés? No podemos comprender. Vous comprender en español.
Sí, ¿cómo vous quieres? Español, mamá. Tengo una Sí, español e bueno. Am venit să vedem un loc foarte turistic. Bine, este făcut, are și o umbră, esență de tradiție. Da. Pentru că, de fapt, îți arată și altă cale, nu ai cum să ajungi mai aproape de ei. Nu e ca și cum pot să mă duc la unul în casă și zic, bă, arată-mi și mie cum făceau neamurile tale în trecut. Dar așa le dai o sumă de bani cât alegi tu și gata. Uite, ăștia au dat 10 soli. Mira, mamá, una pareja. Una pareja muy bonita. Transformarea a fost completă. Ne-am transformat în peruani. Mira, María. Uite aici. Ce pareja. Buneți, mă trageți mai jos să leacă. Mor, ce drăguț. Paso todo. ¿Ya? En primer lugar, nosotros, en primer lugar voy a preparar mi detergente. Nosotros no nos vamos a la tienda a comprar detergente, sino nosotros vamos a la montaña, ¿ya? A conseguir esta raíz Wow. llamado Sahta o Sachaparacay. ¿Ya? Esta raíz los incas utilizaban como detergente natural, ¿ya? Por eso nosotros, desde nuestros ancestros, utilizamos como detergente natural para lavar la fibra de la alpaca, de la oveja, ¿ya? Detergent natural. También previene la caída del cabello, la caspa, el famoso cabello blanco. ¿Alguien de ustedes tienen cabello blanco? No. Todavía no. No. Gracias a Dios. Bueno, voy a lavar la fibra de la oveja. ¿Ya? Oveja. Oveja. Esta fibra es primer trasquilado, ya, grasoso, sucio, primer lavado, porque los animales aquí en Chinchero no se bañan. Ah. Ajá, por eso la fibra tenemos que lavar bien, ya, con champú natural o detergente natural. La detergente no contamina el medio ambiente, ya, es natural. El olor también es natural, ya. Ahora voy a enjuagar con agua tibia. Cargando nuestros hijos, llevando nuestros animales, hasta dando beso al esposo, seguimos trabajando. Increíble. ¿Ya? Después de hacer los hilos, hacemos madeja blanca. Esta es madeja blanca hecha de este hilo. Sí. ¿Ya? Después de hacer madejas blancas, hacemos los teñidos, ¿ya? Voy a explicarlo sobre el teñido, ¿ya? Bueno, nosotros tenemos plantas nativas y las plantas son medicinales, como por ejemplo esta es chilca, obtiene el color verde, como medicinal es para torcidora, para golpes, ¿ya? Maíz morado, hacemos con el maíz morado, el color morado, con la tusa o la coronta, no con el grano. Con la tusa. Con la tusa, con eso. Ajá, chancando tienes que hervir. Este es palo, caspe, obtiene el color rosado. Cacasunca, obtiene el color naranja. Oh. La tara, obtiene el color plomo o gris. Estas tres esquinas, o caspica, tres esquinas o quinzacocho, obtiene los colores azules. Flor de colle, obtiene el color amarillo. ¿Ya? Después de toda planta hacemos el teñido también con la cochinilla. ¿Ya? Penca de tuna, cacto, diferentes nombres tiene. ¿Usted, papá, usted, mamá, conoce? Sí, cactus. Cactus. Ajá. Ahí vive la cochinilla, ¿no es cierto? O insecto vivo. Wow! La culoarea care a rezultat în urma insectelor. El rojo andino, muy celebre. Sí, mamá. ¿Ya? Sí. Por eso nosotros utilizamos más la cochinilla, el color rojo. La manta de atrás también es pámpana, es color rojo.
Sí. De la manta del otro lado, mamá. Sí, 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 Esa sí. es la cochinilla. ¿Eso? Cochinilla. Teñido con Wow. cochinilla. Cochinilla. ¿Ya? También tiene el color, con la cochinilla más de 24 tonalidades de rojo. ¿Ya? También combinamos con las plantas. Increíble. ¿Ya? Así nosotros trabajamos todo natural. El proceso de teñido es, en primer lugar, el hervir el agua. Luego pones las plantas, los fijadores y el hilo blanco. Wow. Hervir 2 horas. Wow. ¿Ya? Ahora voy a diferenciar los colores con los fijadores naturales. Esto es sal de maras, ¿ya? Sal de maras, Sal sí. de maras natural para diferenciar otra tonalidad de rojo. Increíble. ¿Ya? Piedra alumbre. Piedra alumbre va a diferenciar otra tonalidad de rojo. ¿Ya? Wow. Y la ushpa o la ceniza va a diferenciar otra tonalidad. Es carbón menudita. Ujú. También natural va a diferenciar otra tonalidad. Miren. Ya, así nosotros La natura. trabajamos natural. Sí, El proceso es natural. sí. También utilizamos Tocmai am terminat experiența de la comunitatea femeilor andine și știam că va fi o experiență turistică, nu aveam nicio îndoială, dar nu prea mi-a plăcut așa o chestie de la final și las pe Andrei să vă zică. A fost puțin shady, adică a zis că dacă putem să punem niște bani acolo pentru explicații, pentru tot. Dar ne și... așteptam la asta. Da, știam că o să punem, deja îi pregătisem și am pus acolo, avea un bleed în care mai avea acolo $1 și 10 soles. Și aveam 9 soles mărunt, am zis, hai că-i dau pe ea. Următoarea bagnotă era de 50, nu-i lăsam 50. Ok. Și i-am pus acolo și ne-a zis să nu-i punem acolo, să-i dăm ei direct, ca să nu-i împartă cu ceilalți. Da. Destul de shady. I-am luat, i-am dat ei, mă rog, tu i-ai luat. Da, și după asta mie nu mi-a plăcut că ele și-au prezentat munca și îmi dau seama că e foarte mult de muncă. E foarte mult de muncă ținând cont de faptul că ei fac totul natural. Totul, de la A la Z, pe bază de animale sau Da, de și natură. culorile pe bază de plante, de... Înapoi la gura ta. Mai ales roșu ăla sunt niște viermi pe cactus, niște insecte care au acolo, acolo trăiesc și dacă sunt stroșite iese o culoare roșie foarte intensă și ne-a arătat cum se stroșește și apoi cât de greu i s-a luat de pe mână, mă rog, nu i s-a luat. Și cum în comparație și în combinație cu alte elemente ale naturii, de exemplu sarea de maraz sau o piatră chiar, o piatră semiprețioasă, deveneau alte nuanțe și se puteau face până la 24 de nuanțe de roșu. Foarte interesant, foarte mișto prezentarea, mi-a plăcut, numai că nu mi-a plăcut la final, am simțit așa o foarte mare presiune de a cumpăra. Da. Și, bine, înțeleg chestia asta, dar așa e și după noi, după ce am zis că plec și am vorbit foarte frumos cu ea, dar am zis că nu o să cumpăr, adică ok, ți-am plătit pentru reprezentația ta, ți-am dat bani pentru prestația respectivă, dar doar nu o să-ți dau sute de soles pe o bluză. Da, am simțit așa un pic un sentiment nu așa... mi-o doresc, adică am venit doar, Da. noi am venit să vedem cum fac ele Da. tot procesul în sine, nu să cumpărăm ceva, că am plătit Da. pentru proces, gata, adică am zis că nu. Cine știe, Este mă, cred prima că... oară când se insistă. De obicei le Da, e spui prima nu, oară. te lasă în pace, zic bon dia sau... Da, în tot Peru a fost prima oară. Da, dar aici am simțit așa o Cred presiune. că nu au, să știi. Păi Nu cred că au nici foarte mulți vizitatori. Cincero nici nu e un sat foarte cunoscut aici. Păi înțeleg, nu au, dar uite, de exemplu, noi acum am fost, nu ne-a plăcut, spunem asta. Da, ei nu se gândesc la asta. Vin alții tot la fel, nu le place, spun asta. Și oamenii văd, Da, a fost drăguță experiența hai prezentării. nu mă mai duc acolo, că pana mea, trag ăștia de mine, gen. Mie mi-a plăcut experiența prezentării. Nu mi-a plăcut treaba aia de la final. Mergem să mai vizităm un pic? Sigur că da. Avem o oră Claro și que jumătate, por supuesto, în Cincero și o să vizităm puțin acest sat
foarte scenic, foarte autentic, pentru că, așa cum v-am zis, nu vin foarte mulți oameni aici și suntem localizați la o înălțime record de 3700 de metri, deci chiar mai înalt decât Cusco. Și menționez că eu îmi țin gluga pe cap și ochelarii doar așa o să apar, pentru că m-am ars pe spate la soare, deși m-am dat cu SPF. Dar E nasol, da. E nasol. asta e. E bună gluga asta. Ia zic gluma. Cincero. Să vedem puțin orașul. Hai, Andrei. Hei! Hei! Hai! Vii? Vii la mine? Deci, deși am făcut numai scări și picioare la sală, din februarie până acum, bă, rămâi fără aer, grav, plan înclinat, exclusiv. Bine. Nu, vreau iubire. Vrei iubire, mă. De ce îl mângâiați, mă, pe ăla? Ia uite cum se uită la el. Am ajuns la piața centrală, dar ca să intri ai nevoie de bilet cumpărat de jos. Și practic nu putem intra mai mult, dar vă arăt aici fuziunea între conquistadorii spanioli care și-au ridicat biserica tocmai în semnul acesta de uite puterea mea, uite cum construiesc eu acest semn al religiei mele de acum înainte, care va fi religia ta, peste structura ta incașă, pe care o vedem chiar la bază, și totuși vedem cât de bine rezistă cea din urmă. Și această biserică este elementul central, piața centrală, practic, a acestui loc, pe care noi nu putem să-l vizităm, pentru că v-am zis, nu mai cobor dealul ăla, surc încă o dată, pentru niciun... Nu există. Cum, frate? Să nu pui... Câți turiști au, mă, oamenii ăștia? Au 5 turiști pe zi? Bă, și să nu poți să cumperi bilete din vârf? Să trebuiască să te duci jos să cumperi bilete. Unde scrie jos că cumpără bilete de aici? Hai că m-au și enervat. 100% turistic. Deci vreau să vă zic că pe strada asta am cumpărat și eșarfe, am cumpărat și bluzițe. Unde? Unde? Ce tare! Nu cred! Uite cum a dat drumul la apă, mă. Deci toate orașele astea de munte poartă apa ca element central. Ce interesant! Și asta e tot sistemul de canalizare construit din incași. Uitați-vă cum au dat drumul. Buenas tardes. Bitule, mama, vrea apă, mă. Bitule, mamă. Ultima oprire înainte să ajungem înapoi în Ollantaytambo. Ne-a oprit aici la un loc extraordinar. Uitați ce sit arheologic superb pe un munte și o priveliște. Doamne, ce bine că putem... Bună, Cuțu! Ce bine că putem să facem într-un final. Vai! Este un mirador acolo unde trebuie să stai la coadă. Da, n-are sens. Am văzut foarte multe locuri și faptul că îl vedem aici, de pe această terasă, pentru mine e suficient. Uite, oricum. sunt oameni acolo, vezi? Acolo. Da. Cred că de la zipline-ul ăsta. Pare că sună interesant, nu?
La final, vreau să vă recomand ghidul pe care noi l-am avut, deși nu e ghid, este șofer. Pur și simplu vă duce în destinațiile pe care voi le alegeți și partea bună este că vă și oferă genul acesta de recomandări pe drum. El ne-a recomandat să venim aici, la acest viewpoint pe care noi nu-l știam și ne-a plăcut foarte mult de el încă din prima zi când am plecat de la Cusco către Ollantaytambo, aveam toate bagajele mari de cală la noi și ne-a zis să-i facem poză la legitimația de taximetrist din Ollantaytambo cu toate datele lui, cu codul de identificare, ceea ce pe mine m-a cucerit. El cred că și-a luat liber de la muncă să facă cu noi aceste tururi și mi-a plăcut foarte mult. A stat în mașină, ne-a așteptat, nu a pus deloc presiune pe noi, ne-a spus așa câte puțin unde e, de exemplu că trecem prin Urubamba sau chestii de genul ăsta, dar a fost cu adevărat un super șofer, foarte corect, foarte ok. Am avut excursiile, de exemplu, ieri dimineață de la 8 dimineața până la 5 jumătate și astăzi va fi de la 10 jumătate până la ora 5 și jumătate. Deci, ca să aveți o idee, am dat 300 de soles în fiecare zi, deci 600 de soles pentru 2 zile, ceea ce rezultă într-o sumă totală de aproximativ 800 de lei. Știu că pare mult, dar și distanțele sunt mari și este foarte, cum să zic, cu ghid și cu grup, ajungi cam la același preț, numai că aici ai libertatea să mergi doar tu cu persoana ta dragă sau persoana Stai cât vrei. dragi și tu îți faci traseul, tu alegi exact unde mergi, dacă vrei să faci ceva anume sau dacă vrei să stai la shopping sau habar n-am, el te duce acolo și mi se pare neprețuit și mai ales să poți să ai încredere în el. Deci îl recomand, vă las datele lui în descriere și aici pe ecran dacă nu mi este foarte lene când editez, dar eu zic că nu o să fie. Și vă mulțumesc de vizionare. Noi acum o să mergem în Ollantaytambo, deci mai rămâneți cu noi pentru că mergem să mâncăm ceva, de data asta mult mai naturel, nu ca ieri cu pizza când a fost rău. Și voiam să vă zic că brâul acesta pe care l-am purtat toată ziua a fost foarte lăudat de peruani. Au numai tărtăcuții din astea împuțite de pute tot orașul. Am mizerii de la ei. Doamne, au numai mașini de căcat. Am venit la o rotiserie chiar lângă centru. E foarte aproape de cazarea noastră. Mi-au jala de maracuja. Super. Stai așa. Să arăt un pic câteva prețuri. Foarte bune prețurile comparativ cu alte restaurante. Aici, în Ollantaytambo, prețurile sunt foarte mari, dar aici sunt super ok. Supița costă 12-11 pesos și ne-au adus cu tocul la mâie, adică vreo 13 lei. Deci uitați-vă ce tare! Audita mai piața aici, în față. Nu știu de ce e așa mărdară camera. Audita mai piața aici, în față. Scoasă noaptea. Au o grămadă de produse de și noapte. Deci nu vine să spune câte fructe au și produse de și noapte aici. Sunt foarte mulțumită de captura mea. Am luat un popcorn la pungă și niște alune.